episod din Skyblock. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă mai doriți episoade. Au! Lasă-mă, bă! Mai vrei? Nu! Bă, nu mai vreau mars! Au! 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 Gata, gura Cum mă mare. las? Gura mare. Bine. Filme survival. Cu tine? Mm-mm. Bine. Au. What? Mama, sparge singur blocuri. Hai să așteptăm oamenii răi să se spawneze. Mama. Iau și mor. N-am nici de mâncare. Mi-e frică să merg. Îmi e să nu mor. Unde să fii spawnat? Mama, oh my god, teronul. Te rog. Fuck you, domnule Harriman. Uitați voi. Dacă știam că fac de ăștia. Scandalos te mai cred. Hai te văd toporul cu alea. Nu mișca sau dau. Dau! Nu mișca. Dau sau nu mișca sau mor. Mor. Mișca sau mor? Am răbde. Mă culc și eu. Mama, ce zi a voi în Minecraft. Șobolănei. Camping. Ce faceți, bă, voi pe colea? Puneți-mi și mie. Vă rog, nu dați! Ăla, dă-te! Mi-am vrut sabie pe colea. Vreau să abi. Mai fac una de diamant. Fă-ți una de piatră. Trebuie să văd dacă am cheatră. Hai că am cheatră. Fir Ariel de scheletron. Fir Ariel de nesimțit. Când nu vede? Tu mă omorâși, a? Băgame și pui în el să mi bag eu în toată rasa lui. Da. Ne testăm, doar nu văd că ori am căzut, însă nu era niciun tomberon. Da, și mie. Da, mami, să nu uiți să cumperi de tata, deci că cumperi. Și de plătite. Bă, Andrei, și clătite și grătar. Păi da. Păi ai spus că îmi faci clătite. Tati face grătarul, matale clătitele. Eu fac grătarul, matale clătitele. Bun. Nu mai procură nimic. La ce oră? Am niște oase, perfect. De seară? Oh, crescut. De ce n-ați? Ți-a făcut program, șeful ăla, ți-a făcut programul lung. Șeful ăla de care nu-mi place nimeni. Care fete? Colegele alea numatale care l-au cerut. Noi am bun de acolo să facem o groază de bani. Bine.
Nu zice nimic, ia. Dă goa. Da, mami. Da.